Astăzi noi avem prima ediție sau primul seminar, primul workshop din cele patru planificate pentru regiune. Astăzi noi avem seminarul pentru regiunea Centru. Încă urmează să fie trei pentru regiunea Nord, regiunea Sud și regiunea Est, unde noi implicăm toată comunitatea fotbalistică în procesul de elaborare a ideii noi pentru strategia Federației Moldovenești de Fotbal. Etapa următoare presupune comasarea, așa spunem, ideilor noi, da, și concluzii. Etapa următoare planificată să fie în luna martie, cu implicarea reprezentanților de la UEFA, unde noi deja, ajutorul lor, noi deja definitivăm direcțiile cele mai importante pentru strategia Federației Moldovenești de Fotbal. Și ultima etapă este planificată pentru luna noiembrie, unde noi deja la etapa finală trebuie să prezentăm documentul final la toată comunitatea fotbalistică și dacă va fi acceptat, atunci trebuie să fie aprobat de către comitetul executiv.